Piu! Piu! Așa era, jur, nu te mint. Merg turn. Ești pregătit de Vorter. Le aveam prin mașină și am zis că dacă tot le avem în mașină să le luăm cu noi. Crezi că avem nevoie anul ăsta de mănuși? Hai să punem sutiem. Bam. Clic aici. E aici asta. Mult mai ușor de dat jos. Oricum, ca să știi. Bam, bam. Și ai scăpat de o vopsturie de capotă, frate. Ai scăpat. Gata, hai să mergem. Nu am luat ochelarii, baga mea. Cu Dani, cu ochelarii motul. Păi n-ai cum, ești nebun. I-am scos la lumină acum. Am zis, gata, mă, hai, deci gata, dar vreți că le e gras. I-a văzut, a nebunit în mașină, să facă infart. Uite și spălătorie, putem să spălăm aici frumos, elegant. Păi da, că asta vreau, să spăl. Oferta zilei cu numai 5 lei. Bom! Mașină capul e mâine. Bine niciodată, electrice nu? E gros. Sanitare. Simt ceva în partea aia. Nu cred că găsești mai greu, unde mai greu? Măcar să încerc să pun unul nou. 10,64. Problemă rezolvată la Dedeman, de n-ai voie să filmezi înăuntru, că la fel ca la Petrom, sunt secrete de stat. Nu trebuie să afle lumea ce e în Dedeman sau ce e în Petrom. Eu vă zic să vă duceți, să căutați, că tot felul de lucruri. Vorter pe vechi, 2008. Știi pe cine am văzut primul la Vorter? În 2009, cred, pe Doru Spinu, cu Golful 2. Da, cred că el a fost primul. Nu-l cunoșteam pe vremea aia. Adică a fost în 2009 prima oară? 2008. 2008 prima oară am fost cu Emilian. Cu Emilian și ne-am dus pe navigație, nu exista Facebook, asta pot să spun clar, sau cel puțin nu exista la noi Facebook. Și am ajuns în mijlocul unui câmp și a zis, ați ajuns la destinație. Bă, în mijlocul câmpului, bă, nu, adică zici, băi, poveste, nu! Străzi asfaltate, stânga-dreapta, în câmp, asfaltate de alea de o singură bandă și în mijlocul câmpului am ajuns la Vorter și eu când plec undeva și trebuie nu știu, să ajung la cazare sau mă enervez foarte tare și m-am enervat foarte tare în mijlocul câmpului acolo și am zis la Emilian, zic, sună pe aia de la agenție acum și spune-i să-mi spună cum ajung la cazare, că nu știu. Și am ajuns într-un final la cazare, undeva la 60 de kilometri de Maria Fort sau Klagenfurt, sau 60 de kilometri de unde se întâmpla toată acțiunea și ne-am cazat și în momentul în care ne-am cazat ne-a întrebat omul de acolo, la vreo 65 de ani să zic că ar fi avut proprietarul, și ați venit la pescuit? Și zic nu, n-am venit la pescuit, am venit la Vorterze. Cum adică la Vorterze? Vorterze fiind un lac sau fiind toată regiunea de acolo, nu poți să zici că ai venit la Vorterze, da? Noi țărani români am venit la Vorterze. Păi ce, cum adică? Păi am venit mașini tuning, you know, tuning. Tuning. Și de ce v-ați luat cazare la mine? Păi aici am găsit. Pe aici ne-au luat prin agenție, prin ce booking, ce vorbim aici? Vorbim vorbe. Da, și mergeam în fiecare zi, făceam 120 de kilometri, 60 dus, 60 întors, până la Maria Vort. Și îți spun că în prima zi când am ajuns, ne-am dus acolo seara, după amiază, așa pe la 7 să zic era, pe înserat și țin minte, uite, mi se face pe again, nu te mint. Țin minte că am intrat așa de pe autostradă, am coborât în Klagenfurt
și am venit pe o stradă și din față pielea e moartă pielea. Din față a venit un Passat, exact ca ăsta pe care o să-l filmăm noi, cu intercooler în bot, lăsat cu roți ieșite, cu un Corrado tot la fel, cu intercooler în bot și nu mai știu, un Golf 2 așa pe toată strada, știi? M-am căcat pe mine, am zis gata, sărim cu mașina în copac și murim aici, nu mai contează nimic, ești nebun? Și am intrat în Klagenfurt, băi băiatule, și erau mașini modificate peste tot. Zic, nu are cum, ești prost? Unde mergem? Ce vedem? Ce facem? Băi, și am ajuns, nu știam nimic, mă, jur că nu știam, mergeam din reviste, frate, în timpul evenimentului, dar mergeam din reviste, din GTI Mag și așa am aflat de Vortărzeni. Și am ajuns acolo la eveniment. Evenimentul se petrece într-un sătuc, ca să zic așa, care are 3 intrări posibile în el. Tot sătucul ăla este un eveniment în sine, iar intrările sunt puse în așa fel încât e o barieră aici de unde îți iei bilet și până la intrarea în sătuc, în Maria Vort, sunt vreo 10 km. Mergi bară la bară. În afară de faptul că mergi bară la bară, noi când am ajuns acolo seara, ți-am spus, se făcuse, cred că vreo 8:30 se serase, nu ne-au explicat ăia noi Sprichen Sie Deutsch nicht? Știi? Am plătit biletele, brățară, dar n-am vrut să plătim cu mașina. Era vreo 10 euro sau 15 euro să intri cu mașina. Și am zis, lăsă-mă că noi mergem pe jos. Nu e panică, ești nebun? Băi, și vezi că am mers vreo 10 km, frate. Băi, băiatule, băi, am ajuns la 10 seara, nu știu. Băi, am intrat, am ajuns la eveniment, țin minte și acum, e lacul pe dreapta, scena GTI pe stânga. Bă, băiatule, și am ajuns acolo, eram cu tata, cu tata lui Emilian, cu un prieten Levent, un turc, prieten de-al lui Emilian și un văr de-al lui Emilian de vreo 12 ani, ceva de genul ăsta. Și am ajuns acolo cu limba de un cot, băi băiatule, și prima mea secvență văzută, m-am uitat așa în stânga, era un Golf 3 lăsat și pe plafonul lui era un panchis de ăsta dezbrăcat, adică la bustul gol, care s-a aruncat efectiv așa pe asfalt, planton așa pe asfalt, înțelegi? Și zic, băi, ești prost, unde am ajuns? Nu se poate. Am mai mers 2 străzi acolo, băi, erau, băi, nu, bețiile și oameni, băi, erau cei mai urâți oameni, îți jur. Mi-a fost frică și am plecat. M-am speriat și am plecat. Și am zis, bă, nu-i de noi aici, hai să mergem acasă. Am mers acasă, îți dai seama, discuții, păreri, domne, cum aia, ce-s cu ăștia, mă, golani ăștia, uite ce fac aici, ce nebuni, ce nu știu ce. S-a făcut dimineața a doua zi și ne-am dus din nou la eveniment. Bă, frate, a doua zi, în afară de cozile interminabile, nu-ți poți imagina de numărul de mașini care așteptau să intre acolo. Am ajuns, într-un final, am plătit cu mașina, că nu mai mergem pe jos nici dacă ne dau ăștia bani. Și am intrat cu mașina, bă, frate, erau alți oameni. Deci ziua erau alți oameni, efectiv alți oameni. Toată lumea ștergea la mașini, toată lumea super atentă. Stai că n-am vrut, iartă-mă, te-am călcat, dă-te mai așa. Băi, foarte mulți oameni, dar totul super controlat și super la locul lui. Am rămas impresionat. Mașinile și modificările, nici n-are rost să-ți mai zic. Nu știu, mergeam numai pentru ideile pe care le vedeam doar acolo, cu mașini vopsite pe jumătate, din jumătatea mașinii prin far, cu farul îmbrăcat în piele, în interior, cu 2 culori, cu pusătură, nu. Oamenii, nu știu, e efectiv extrem ce se întâmplă, mașinile fără defect, eu chiar le-am căutat defect și dacă nici eu nu le găsesc, nu le mai găsește nimeni. Nu aveau niciun defect, o să vezi. Păcat că în 10 ani s-a schimbat mult Vortărzeu sau oamenii care merg la Vortărze. Înainte mergeau foarte mulți oameni cu cortul. Facem depășirea asta? Facem asta. Așa. Oameni care veneau cu cortul, veneau la distracție, la grătare, la chestii de genul ăsta. Acum nu mai, s-au schimbat foarte mult vizitatorii, ca să zic așa. Acum vin oameni cu Lamborghini, GTR-uri, RS6, RS19, numai mașini scumpe, numai hoteluri scumpe. Totul a devenit așa o modă, o fiță, nu știu, o excentricitate. Acum 10 ani, ți-am zis, mergeau pasionați adevărați. De asta și noi mergem cu 2 săptămâni înainte, pentru că în timpul evenimentului vine atât de multă lume, atât de tare s-a mediatizat evenimentul ăsta de 37 de ani, încât în timpul evenimentului sunt atât de mulți oameni încât n-ai cum. Am stat o dată la coadă, cred că 3 ore la coadă cu mașina și vreo 3 ore la barcă, ca să poți ajunge în incinta evenimentului. Trebuie să o colegi la prin stânga sau prin dreapta sau să o iei cu barca. De-a drept, tu plătești și te duce cu barca. Dar cozile nu-ți poți imagina cât de mulți oameni și cât de multe mașini modificate la un loc.
chiar nu-ți poți imagina, n-am cum să descriu și din cauza asta merg de 10 ani și nu vreau să mă laud, dar tocmai din cauza asta eu personal am promovat atât de bine evenimentul prietenilor mei încât merg foarte mult și merg de atâta timp și chiar e tare și locul, și peisajele, și mașinile văzute acolo, și sentimentul. O să vedeți și voi pe cameră. Am vorbit mult? Așa făceam când aveam bertonele. Păi. Mi-am pus-o sub apă, HKS, înțelegi? Și trăgeam. Și schimbam, se auzesc papa. Piu. Așa era, așa și sunt și tobițele lui Filip. Poc. Ajuns la Timișoara, le-am zis. Ce, nu-și dădeau seama din filmare? Păi am zis, nu, că păi dacă e aici un car în Sebeș. Nu. La mine pe geam. E Timișoara, uite, sunt oamenii din Timișoara, după cum îi știți. Deci același om cu Camry-ul lui 2.0 GLI, taximetristul cu 14 MV. Sunt toți, oricum aici, știi cum e? E prea mică lumea, frate, se întâlnește munte cu munte, dar om cu om. Vorba aia, ne întâlnim noi în București, dar în Timișoara, în cadrul ăsta, deja oamenii timișorenii își dau seama că suntem în Timișoara. Nu mai e nevoie să mai zic eu. Ar fi penibil. Adică, vedeți, aici este Daniel Mihai, știi? Adică e obvious. Hello, Captain Obvious. Lat, dă-i lat. Aici se încheie prima zi din testul nostru de vlog cu căței, cu purcei, grădina Moș Andrei. Am ajuns la Timișoara după peripețiile pe care le-ați văzut în episod. Filip, te ocupi de colier? Da, mă ocup, da, mai Se ocupă de colier mai târziu, deci vlogul nu s-a terminat. Tu știu că vrei să te apuci de montat, dar te apuci de montat? Le mulțumim partenerilor noștri, am schimbat placa, vezi, acum e treabă serioasă. Mulțumim Motul, mulțumim TCM Tuning, era să zic Turbo, bine că n-am zis, și AFS Air Force Suspension pentru susținerea acordată, fără de care nu am fi fost aici la Denis. Sau am fi fost, dar fără Dobrescu și fără Poni, sau fără Dobrescu și fără lumină. Și eram doar eu cu telefonul și făceam Insta Stories. Nu mai filmezi astăzi? Bine, hai. Băi, 8 like-uri să facem și noi 2000 pe Instagram, pe YouTube cât mai multe ca să ne luăm Lamborghini și pe pagina de Facebook la fel, like, mesaje cu ce vreți să vedeți. Bă, nu mi-a plăcut aia, Daniel, e urât tricoul, mai schimbă și tu ceasul ăla că m-am plictisit de el. Mai am 2, dar nu le pun niciodată, vă spun. Și în rest, cam atât. Mâine, dimineață, gata.